Catisma a 16-a, zisa Domnul Domnului meu, șezi de-a dreapta mea până ce voi pune pe vrăjmașii tăi așternut picioarelor tale. Toiagul puterii tale ți-l va trimite Domnul din Sion, zicând, stăpânește în mijlocul vrăjmașilor tăi, cu tine este poporul tău în ziua puterii tale. Întru strălucirile sfinților tăi, din pântece mai înainte de luceafăr te-am născut. Juratul s-a Domnul și nu-i va părea rău. Tu ești preot în viac după rânduiala lui Melchisedec. Domnul este de-a dreapta ta, sfârmata în ziua mâniei sale împărați. Judecava între neamuri va umple totul de ruini. Va zdrobi capetele multora pe pământ, din pârâu pe cale va bea, pentru aceasta va înălța capul. Lăudate voi, Doamne, cu toată inima, în sfatul celor drepți și în adunare. Mari sunt lucrurile Domnului și potrivite tuturor voilor Lui. Laudă și măreție este lucrul lui și dreptatea lui rămâne în viacul viacului. Pomenire a făcut de minunile sale, milostiv și îndurat este Domnul. Hrană a dat celor ce se tem de dânsul. Aduceți-vă aminte în viac de legământul lui. Tăria lucrurilor sale a vestit-o poporului său, ca să le dea lor moștenire neamurilor. Lucrurile mâinilor lui adevăr și judecată, adevărate sunt toate poruncile lui, întărite în viacul viacului, făcute în adevăr și dreptate. Izbăvirea trimis poporului său, poruncita în viac legământul său. Sfânt și înfricoșător este numele lui. Începutul înțelepciunii este frica de Domnul. Înțelegere bună este tuturor celor ce o fac pe ea. Lauda lui rămâne în viacul viacului. Fericit bărbatul care se teme de Domnul. Întru poruncile lui va voi foarte. Puternică va fi pe pământ seminția lui. Neamul dreptilor se va binecuvânta. Slavă și bogăție în casa lui și dreptatea lui rămâne în viacul viacului. Răsărit în întuneric, lumină dreptilor, cel milostiv, îndurat și drept. Bun este bărbatul care se îndură și împrumută, își rânduiește vorbele sale cu judecată, că în viac nu se va plinti. Într-o pomenire veșnică va fi dreptul. De vorbire de rău nu se va teme. Gata este inima lui a nădăjdui în Domnul. Întărită este inima lui. Nu se va teme până ce va ajunge să disprețuiască pe vrăjmașii săi. Risipita data săracilor. Dreptatea lui rămâne în viacul viacului. Puterea lui se va înălța într-o slavă. Păcătosul va vedea și se va mânia, va scrâșni din dinți și se va topi. Pofta păcătoșilor va pieri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin.
Lăudați, tineri, pe Domnul, lăudați numele Domnului. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în viac. De la răsăritul soarelui până la apus, lăudat este numele Domnului. Înalt este peste toate neamurile Domnul, peste ceruri este slava Lui. Cine este ca Domnul Dumnezeul nostru, Cel ce locuiește întru cele înalte și spre cele smerite privește în cer și pe pământ? Cel ce scoate din pulbere pe cel sărac și ridică din gunoi pe cel sărman, ca să-l așeze cu cei mari, cu cei mari ai poporului său. Cel ce face să locuiască cea stiarpă în casă, ca o mamă ce se bucură de fii. La ieșirea lui Israel din Egipt, a casei lui Iacob dintr-un popor barbar, ajuns a Iuda sfințirea lui, Israel stăpânirea lui. Marea a văzut și a fugit și Iordanul s-a întors înapoi. Munții au săltat ca berbecii și dealurile ca miei oilor. Ce ți este ție, mare, că ai fugit? Și ție, Iordane, că te-ai întors înapoi, munților, că ați săltat ca berbecii și dealurilor ca miei oilor. De fața Domnului s-a cutremurat pământul, de fața Dumnezeului lui Iacob, care a prefăcut stânca în iezer, iar piatra în izvoare de apă. Nu nouă, Doamne, nu nouă, ci numelui Tău dă slavă, pentru mila Ta și pentru adevărul Tău. Ca nu cumva să zică neamurile, unde este Dumnezeul lor? Dar Dumnezeul nostru în cer, în cer și pe pământ toate cât i-a voit, a făcut. Idolii neamurilor sunt argint și aur, lucruri de mâini omenești. Gură au și nu vor trăi, ochi au și nu vor vedea, urechi au și nu vor auzi, nări au și nu vor mirosi, mâini au și nu vor pipăi, picioare au și nu vor umbla, nu vor glăsui cu gâtlejul lor. Asemenea lor să fie cei ce fac pe ei și toți cei ce se încred în ei. Casa lui Israel a nădăjduit în Domnul, ajutorul lor și apărătorul lor este. Casa lui Aron a nădăjduit în Domnul, ajutorul lor și apărătorul lor este. Cei ce se tem de Domnul au nădăjduit în Domnul, ajutorul lor și apărătorul lor este. Domnul și-a adus aminte de noi și ne-a binecuvântat pe noi, a binecuvântat casa lui Israel, a binecuvântat casa lui Aron, a binecuvântat pe cei ce se tem de Domnul, pe cei mici împreună cu cei mari. Sporească-vă Domnul pe voi, pe voi și pe copiii voștri, binecuvântați să fiți de Domnul. Cel ce a făcut cerul și pământul, cerul cerului este al Domnului, iar pământul l-a dat fiilor oamenilor. Nu morții te vor lăuda pe tine, Doamne, nici toți cei ce se pogoară în iad, ci noi, cei vii, vom binecuvânta pe Domnul de acum și până în viac. Iubit-am pe Domnul, că a auzit glasul rugăciunii mele, că a plecat urechea lui spre mine și în zilele mele îl voi chema. Cuprinsul m-au durerile morții, primeștile iadului m-au găsit, necaz și durere am aflat și numele Domnului am chemat. O, Doamne, izbăvește sufletul meu! Milostiv este Domnul și drept și Dumnezeul nostru miluiește. Cel ce păzește pe prunci este Domnul. Umilit am fost și m-a izbăvit. Întoarce-te, suflete al meu, la odihna ta, că Domnul ți-a făcut ție bine, că a scos sufletul meu din moarte, ochii mei din lacrimi și picioarele mele de la cădere.
bine voi plăcea înaintea Domnului în pământul celor vii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Crezut am, pentru aceea am grăit, iar eu m-am smerit foarte. Eu am zis într-o uimirea mea, tot omul este mincinos. Ce voi răsplăti Domnului pentru toate câte mi-a dat mie? Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Făgăduințele mele le voi plini Domnului înaintea tot poporului său. Scumpă este înaintea Domnului moartea cuvioșilor lui. O, Doamne, eu sunt robul tău. Eu sunt robul tău și fiul roabei tale, rupt-ai legăturile mele. Ție ți voi aduce jertfă de laudă și numele Domnului voi chema. Păgăduințele mele le voi plini Domnului, înaintea tot poporului lui, în curțile casei Domnului, în mijlocul tău, Ierusalime. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele, că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în viață. Lăudați pe Domnul că este bun, că în viac este mila Lui. Să zică, dar, casa lui Israel, că este bun, că în viac este mila Lui. Să zică, dar, casa lui Aron, că este bun, că în viac este mila Lui. Să zică, dar, toți cei ce se tem de Domnul, că este bun, că în viac este mila Lui. În necaz am chemat pe Domnul și m-a auzit și m-a scos într-o desfătare. Domnul este ajutorul meu, nu mă voi teme de ce îmi va face mie omul. Domnul este ajutorul meu și eu voi privi cu bucurie pe vrăjmașii mei. Mai bine este a te încrede în Domnul decât a te încrede în om. Mai bine este a nădăjdui în Domnul decât a nădăjdui în căpetenii. Toate neamurile m-au înconjurat și numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Înconjurând m-au înconjurat și numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Înconjurat m-au calbinele fagurele, dar s-au stins ca focul de spini și numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Împingându-mă m-au împins să cad și Domnul m-a sprijinit. Tăria mea și lauda mea este Domnul și mi-a fost mie spre izbăvire. Glas de bucurie și de izbăvire în corturile dreților, dreapta Domnului a făcut putere. Dreapta Domnului m-a înălțat, dreapta Domnului a făcut putere. Nu voi muri, ci voi fi viu și voi povesti lucrurile Domnului. Certând m-a certat Domnul, dar morții nu m-a dat. Deschideți-mi mie porțile dreptății, intrând în ele voi lauda pe Domnul. Aceasta este partea Domnului, drepții vor intra întrânsa. Te voi lăuda că m-ai auzit și ai fost mie spre izbăvire. Piatra pe care n-au băgat-o în seamă ziditorii, aceasta s-a făcut în capul unghiului.
De la Domnul s-a făcut aceasta și minunată este în ochii noștri. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul. Să ne bucurăm și să ne veselim întru ea. O, Doamne, mântuiește! O, Doamne, sporește! Binecuvântat este cel ce vine într-un numele Domnului. Binecuvântat v-am pe voi din casa Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Tocmit sărbătoare cu ramuri umbroase până la coarnele altarului. Dumnezeul meu ești tu și te voi lăuda. Dumnezeul meu ești tu și te voi înălța. Te voi lăuda că m-ai auzit și ai fost mie spre mântuire. Lăudați pe Domnul că este bun, că în viac este mila Lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Altă lume te așteaptă, suflete, și judecătorul, care va să vădească cele ascunse și rele ale tale. Deci nu rămâne în acestea de aici, ci apucă mai înainte și strigă către judecătorul. Dumnezeule, milostiv fi mie și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pentru că sunt înconjurat de multe păcate. Mântuitorule, și de ranele greșalilor fără de număr, rogu-mă ție, milostive Hristoase, doctorul bolnavilor, cercetează-mă, tămăduiește-mă și mă mântuiește, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Suflete al meu, pentru ce zaci în lene și fără de grijă? De ce nu porți grijă de relele ce ai făcut în această viață? Silește-te și te îndreptează până nu-ți închide Domnul ușa. A
aliar de la născătoarea de Dumnezeu, cazi înaintea ei și strigă, prea curată stăpână, nădejdea deznădăjduiților, mântuiește-mă pe mine, cel ce am greșit mult. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne sfinte, cel ce întru cele de sus locuiești și spre cele smerite privești și cu ochiul tău cel la toate văzător cauți spre toată zidirea. Înaintea ta am plecat rumazul sufletului și al trupului și ție ne rugăm, sfinte al sfinților. Tinde mâna ta cea nevăzută din sfânt locașul tău și ne binecuvintează pe noi toți. Iartă-ne greșeala cea de voie și cea fără de voie, cea cu cuvântul sau cu fapta. Dăruiește-ne nouă, Doamne, umilință, dăruiește-ne lacrimi duhovnicești din tot sufletul, pentru spălarea păcatelor noastre celor multe. Dăruiește mila ta cea mare peste toată lumea ta și peste noi, nevrednicii robii tăi. Că binecuvântat și preaslăvit este numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.